Doamne ferește, dar și asta. Nu zici că s-o apucat de fumat. Doamne ferește, maică Doamne. Oi, Cosache, eu ce am găsit? Și faci, fete, ai apucat de fumat, vă? Și vorbești, băi, ai glumit în program, eu n-am fumat toată viața, fumez acum la vârsta mea. Și unde le găsit, vă? La fișortul în buzunar l-am găsit, băi, unii crezi că l-am găsit? Aveți pe spătare curaua, ia să întrebă să vedem dacă e a lui. Eu ți-am zis că fișortul fumează. Hai, curălușa, să clarificăm treaba. Hai! A cui țigările astea, băi? Ce? A mele nu sunt. Cum s-a tălec? L-a găsit măta în buzunare, că l-a vrut să pune pantalona spălat. Ce? Nu s-a meritat. Îi păstram pentru George. Și nu l-a lăsat și le-am uitat în buzunar. Păi, Cosache, doar că o sună pe mama lui George să vedem ce părere are de fișortul, dacă știi că fumează sau nu. Am belit-o și eu și George. Mă bat așa.